Radu, acolo, bată la cap. Bată la cap acolo. Lutare pe margine, lutare pe margine, lutare pe margine. Vladu, hai, știi pe partea asta. Fără frică, fără frică. Cum, măi? Acolo, pe marginea aia. Hai să aici, asta. Lăsați pe toate revenii ca să vină la cap. Ce vă spunem prin cuvântul Domnului. Noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți. Căci însuși Domnul cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va coborî din cer și întâi vor muri, vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți, toți împreună cu El în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Și apoi Apostolul mai adaugă, mângâiați-vă, dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Dragii mei, ceea ce ne ține împreună este nădejdea revederii în veșnicie. Trupul acesta aș avea în nemurire. Trupul acesta supus putrezirii va învia în neputrezire. Amin. Lucrurile de până aici s-au încheiat. Vine o altă vreme a învierii, o vreme pe care o așteptăm cu toții, o vreme în care vor fi descoperiți fiii slavei, o vreme în care toți cei care l-au recunoscut și slăvit pe Dumnezeu vor fi cu El în slavă. Amin. Tovarăși de călătorie vremelnici, frate Șandor, vremelnici împreună. Dumnezeu v-a așezat unul lângă altul. Sora Liviuța, vremelnici împreună o vreme. Vine vremea moștenirii în slavă.
Dumnezeu să aducă vremea aceea. Ne întărim în nădejde fiecare dintre noi. Ne punem nădejdea în Domnul Iisus Hristos și așteptăm făgăduința Lui. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Sunt aici slujitori pe care fratele Chici i-a așezat în slujbă. Și nu puțin. Aici și Cornel, și Cristi, și Nicușor, și Șandor, și Neluțu, și slujitori pe care fratele Chici i-a așezat în slujbă. Alex, aș vrea să te rog, înainte să ne despărțim de aici, înalți o rugăciune înaintea lui Dumnezeu, care să întărească nădejdea celor deznădăjduiți, să întărească puterile celor ce cad în leșini, ca așa să putem merge până la capătul alergării noastre în ascultare de Dumnezeu. Plecăm capetele și ne rugăm. Când puterile slăbesc, Împăratule, brațul Tău vine în ajutorul celor deznădăjduiți și slabi. După masa aceasta, Doamne, viu și adevărat, stăm înaintea unei slăbiciuni și aș vrea ca Duhul Tău să ne întărească, Doamne. Am vrea să ne dai puterea, Doamne, de care avem nevoie să putem trece peste această grea încercare, Doamne mare. Aș vrea să îmbărbătesc familia, aș vrea să îmbărbătesc nepoții, aș vrea să îmbărbătesc copiii, Doamne, și aș vrea să fie un imbol la pocăință, Doamne mare, pentru noi. Să avem mai mult zel pentru Tine, Doamne mare, așa cum a avut El, Doamne, pentru Tine, Doamne mare. Aș vrea, Doamne, să ne întărești pe toți, să ne dai aripi, Doamne mare, pentru că pământul de sub picioarele noastre, Doamne, parcă s-a spulberat, Doamne mare. Aș vrea să dai aripi bisericii Tale, Doamne. Aș vrea să dai aripi copiilor Tăi, familiei, Doamne mare. Să putem ieși biruitori din asta, Doamne mare. Îți mulțumim și Te binecuvântăm, Doamne mare, că puterea Ta se face desăvârșită în slăbiciunile noastre. Să fii slăvit și lăudat în toate, Doamne viu. Amin. Ali, ține cu flașele, peste. Dați-i mâna, flașele. Și nu știu de vom mai ajunge vreodată să ne mai vedem. La revedere, copiii mei. La La revedere, eu vă cer. Să ne vedem cu toții. La revedere, copiii mei. La revedere, neamul meu. La revedere, eu vă cer. Să ne vedem cu